Caleb a fost unul dintre oamenii cu mare credință din Vechiul Testament. În timp ce alții se temeau de provocări, el credea în promisiunile lui Dumnezeu. În timpul lungii călătorii a lui Israel către țara făgăduinței, Caleb nu s-a îndoit niciodată că Domnul va fi de partea lor. Chiar și în fața uriașilor și a dificultăților, încrederea lui a rămas de neclintit. El știa că Dumnezeu își va ține cuvântul și asta i-a dat curajul să meargă înainte. Povestea ei este o călătorie a răbdării, curajului și hotărârii. Înainte de a începe, abonează-te la canal și activează clopoțelul pentru a nu pierde niciun conținut. Dacă vă place povestea, trimiteți un mulțumesc mult. Și, pentru a ne susține în continuare canalul, deveniți membru și bucurați-vă de beneficii exclusive. Caleb a înaintat în tăcere printre dealurile țării pe care Dumnezeu o făgăduise lui Israel. Alături de alți 11 bărbați, a spionat fiecare detaliu al teritoriului care ar putea fi în curând noua casă a oamenilor. Misiunea a fost clară. Explorați, observați și raportați despre ceea ce îi aștepta. Pe măsură ce se apropiau, câmpurile roditoare și viile încărcate au arătat că pământul este cu adevărat bun, așa cum spusese Domnul. Dar apoi, printre văi și dealuri, altceva a atras atenția spionilor. În depărtare au apărut orașe fortificate, cu zidurile lor impunătoare și protejate de războinici asemănătoare uriașilor. Liniștea misiunii a fost rapid înlocuită de murmure de frică în rândul bărbaților. Unii au început să schimbe priviri îngrijorate, imaginându-și deja dificultățile care aveau să vină. Când s-au întors în tabără, așteptările oamenilor erau enorme. Toată lumea dorea să știe cum este țara făgăduinței. Mulțimea s-a adunat în jurul lor, dornică să audă despre acest loc care, de atâta vreme, a existat doar în visele și promisiunile lui Dumnezeu. Spionii au început să vorbească. Este un pământ bogat, au spus ei, cu ochii strălucind. Peste tot sunt fructe uriașe, lapte și miere. Pentru o scurtă clipă, speranța a apărut în inimile oamenilor. Dar în curând, tonul conversației s-a schimbat. Cuvintele au început să cântărească greu, ca niște pietre care cad peste mulțime. Dar sunt uriași acolo, a spus unul dintre spioni, cu vocea plină de frică. Orașe fortificate, ziduri înalt, n-am reușit niciodată să intrăm. Deodată, ceea ce părea un paradis a devenit un coșmar pentru cei mai mulți. Panica se extins rapid. Oamenii au început să murmure, iar frica, ascunsă anterior, a pus stăpânire pe toată lumea. Parcă pământul, promis și visat, nu era acum la îndemână. În acel moment, ironia era clară. Toată lumea văzuse de la Dumnezeu aceleași minuni. Despărțirea mării, mana căzută din cer, protecția în lupte. Dar, în fața uriașilor, au uitat totul. Pentru Caleb, însă, povestea a fost diferită. El nu i-a văzut pe acei uriași ca pe un sfârșit, ci ca pe un alt obstacol pe care Dumnezeu o va înlătura cu siguranță. S-a uitat la Iosua și amândoi au știut. Ceea ce era înaintea lor nu era imposibil, era doar un alt test al credinței. Haosul a început să se răspândească în tabără. Cuvintele spionilor, care au umplut mai întâi inimile de speranță, au creat acum un val de disperare. Era ca și cum orașe fortificate, iar uriașii erau umbre enorme care pluteau peste oameni, ștergând orice amintire a promisiunilor lui Dumnezeu. Murmurele răsusau peste tot. De ce am venit aici? Să murim în mâinile acelor giganți? Ar fi fost mai bine să rămânem în Egipt. Dar Caleb, cu ochii ațintiți asupra a ceea ce crede, nu putea accepta frica care domina poporul. El și Iosua se aflau în mijlocul acelui vârtez de îndoieni și slăbiciuni, dar ei știau că nu puteau permite mulțimii să ignore puterea lui Dumnezeu. Caleb a făcut un pas înainte, cu vocea lui puternică tăind aerul dens. Țara pe care o spionem este bună. O pirăm lua. Domnul este cu noi și El ne-a dat deja biruință. Totuși, curajul lui Caleb nu a fost suficient pentru a potoli temerile care îi cuprinseseră pe oameni. Oamenii erau orbi, prinși în propria lor viziune limitată. Au uitat de multe ori când Domnul i-a salvat, iar încrederea lor părea să se evapore în fața obstacolelor.
Disperarea a crescut, iar acum ideea de a se întoarce în deșert a început să capete putere. Tensiunea din tabără a crescut în secundă. Frica și neîncrederea se răspândesc ca o golă, infectând inimile tuturor. În mijlocul acestui lucru, Caleb a rămas ferm, dar situația devenea nesustenabilă. Oamenii, acum copăleșiți de disperare, au început să vorbească despre întoarcerea în Egipt. Țara uriașilor, cândva un vis îndepărtat, părea acum o capcană, iar amintirea zilelor de sclavie a devenit, în mod ironic, o falsă siguranță. Țipetele de panică au răsunat și, în acel haos, simțul direcției a dispărut. În acel moment Caleb, fără să piardă timpul, a încercat din nou să aducă rațiunea acelei mulțimi. S-a ridicat, cu o hotărâre pe care puțin au înțeles-o și a spus ferm: Domnul ne-a adus până aici și El este mai mare decât orice uriaș. Nu te teme, pământul este al nostru. Dar, în ciuda convingerii sale, vocea lui Caleb părea să se piardă printre țipete și murmuri. Oamenii nu puteau vedea dincolo de ziduri și oamenii uriași care locuiau pe pământ. Frica le dominează mintea. În timp ce Caleb se străduia să-și păstreze credința de nezdruncinat, el știa că urmă ceva groznic. Neîncrederea acelui moment avea un preț prea mare. Dumnezeu nu ar ignora răzvrătirea oamenilor. Și, în adâncul sufletului, Caleb a început să înțeleagă că drumul lui nu va fi atât de simplu pe cât și-a imaginat. Era sigur că promisiunea rămâne în picioare, dar ceea ce nu știa era că va trebui să aștepte. Deșertul nu mai era doar un loc de trecere, ci avea să devină decorul unei călătorii lungi, o călătorie care ar testa credința tacă niciodată. Verdictul a venit ca o lovitură dură pentru toată lumea. Pământul promis era atât de aproape, dar, din cauza necredinței, avea să fie inaccesibil pentru acea generație. Dumnezeu, în dreptatea sa, a hotărât că niciunul dintre cei care s-au îndoit nu va intra în țara făgăduinței. Un drum lung se deschidea înaintea lor și nu avea să fie un drum ușor. 40 de ani în deșert, asta a fost sentința. 40 de ani de așteptare, 40 de ani de rătăcire fără țintă. În timp ce toți cei care se îndoiau de Dumnezeu aveau să piară înainte de a trece granițele pământului pe care și-l doreau atât de mult. Caleb, însă, a primit o altă promisiune. Dumnezeu și-a văzut inima. Credința care nu s-a clătinat, chiar și în fața uriașilor și a zidurilor. Veți intra, a spus Domnul, și țara pe care au călcat picioarele voastre va fi moștenirea voastră. Dar, în ciuda acestei promisiuni, Caleb va trebui și el să călătorească prin deșert împreună cu restul oamenilor. Ceea ce ar fi fost doar o scurtă traversare s-a transformat într-o călătorie lungă. An de an, Caleb și-a văzut însoțitorii, cei care nu credeau, cedând în fața disperării și trecerii timpului. În fiecare dimineață în deșert era o reamintire a promisiunii care nu fusese încă împlinită, dar el nu s-a zdruncinat. Credința lui a rămas fermă, în ciuda oboselii, în ciuda așteptării lungi. El știa că Dumnezeu nu a mințit și că, la un moment dat, va veni ziua să ia în stăpânire pământul. Cu fiecare pas pe nisipurile fierbinți ale deșertului, Caleb vedea nu numai golul din fața lui, ci și promisiunea care urma să vină. Zilele în deșert păreau nesfârșite, dar prin căldura dogoritoare și nopțile reci, Caleb a rămas neclintit. Cu fiecare pas, el a ținut promisiunea lui Dumnezeu în inima lui, chiar și atunci când totul în jurul lui părea să nu aibă sens. Oamenii murmurau. Unii se întrebau dacă vor ajunge vreodată pe tărâmul despre care au auziseră atât de multe. Dar Caleb, chiar și cu greutatea anilor pe umerii săi, a păstrat vie flacăra speranței. În acești 40 de ani, i-a văzut pe mulți ședând oboselii, de iluzionarii. Fețe care odată purtau ambiție și așteptări acum păreau șterse, iar amintirea Egiptului, oricât de amară, a revenit mereu în mintea multora. Dar Caleb nu s-a lăsat zguduit. Știa că, în ciuda tuturor, deșertul nu era sfârșitul. Pământul promis era încă acolo, așteptându-le. În fiecare dimineață se trezea în mijlocul nicăieri. Credea că este cu un pas mai aproape de Hebron. Timpul în deșert nu a fost doar o așteptare,
ci o încercare de răbdare și credință. Caleb a observat noua generație care creștea în jurul lui, tineri care nu experimentaseră povara sclaviei în Egipt, dar care nici nu cunoscuseră marile minuni ale lui Dumnezeu. El știa că vor fi responsabili pentru realizarea a ceea ce părinții lor pierduseră. Și cu fiecare lecție pe care i-o preda deșertul, Caleb se pregătea pentru momentul în care Hebronul avea să fie în sfârșit al lui. Acum, cu vechea generație dispărută și o nouă generație în creștere, Caleb știa că vine timpul. În curând aveau să fie din nou la marginea țării făgăduinței, iar el era gata să pretindă ceea ce i-a promis Dumnezeu cu atâția ani în urmă. Trecuseră 40 de ani. Deșertul, cu toată greutatea și încercările lui, era în sfârșit în spatele nostru. Acum, înaintea poporului lui Israel, era țara la care au visat atât de mulți, cea care fusese promisă strămoșilor lor. Pentru mulți, a fost un nou început, o șansă de a realiza un nou viitor. Dar pentru Caleb, acel moment avea o semnificație și mai profundă. Nu mai era tânărul spion care, cu ochi strălucitori, a văzut prima dată Hebronul. Acum, la 85 de ani, greutatea anilor era asupra lui, dar spiritul a rămas același. Stând lângă Iosua, noul conducător al lui Israel, Caleb a privit țara cu un amestec de așteptare și amintire. Așteptase atât de mult acest moment, iar acum era mai aproape ca niciodată. Se duceau bătălii pentru cucerirea pământului, iar oamenii, conduși de Iosua, o înaintau spre cetățile întărite. Dar Caleb știa că, pentru el, mai era o bătălie personală de câștigat. Printre dealuri și munți, Hebron aștepta. Orașul uriașilor, pământul care promite atât de multe, era încă ocupat de războinici puternici. Cu toate acestea, lui Caleb nu i-a fost frică. El a crezut la fel de mult ca oricând că Dumnezeu îi va da puterea de care avea nevoie pentru a învinge, chiar și la vârsta lui înaintată. Credința lui era de nezdruncinat, iar trupul său, deși îmbătrânit, încă purta firea unui tânăr. Caleb, în vârstă de 85 de ani, l-a abordat pe Iosua cu aceeași încredere pe care a avut-o din prima zi în care a pus piciorul pe acel pământ. Amintirea Hebronului, orașul uriașilor, nu-l părăsise niciodată din minte. Acum, după 10 de ani în deșert și nenumărate bătălii câștigate, știa că momentul lui venise. În timp ce alții s-ar putea gândi la odină, Caleb avea alte planuri. Vroia muntele, țara unde mai trăiau uriașii, temuția Anachim. Caleb s-a apropiat de Iosua cu o voce fermă, dar marcată de greutatea anilor. Iosua, îți amintesc ce i-a spus Domnul lui Moise despre mine? Au trecut 45 de ani de când am iscotit țara. Aveam 40 de ani atunci, iar astăzi, la 85 de ani, mă simt încă la fel de puternic ca întotdeauna, gata de luptă. Așa că dăm muntele pe care Domnul l-a promis. Știu că uriașii sunt încă acolo, dar cu Dumnezeu lângă mine, îi voi birui. Joshua a auzit aceste cuvinte cu admirație. Știa că Caleb nu era mânat de ambiție sau încăpățânare, ci de credința de nezdruncinat care l-a ajutat mereu. Însoțit, alții din jur ar putea avea îndoielile lor. Cum ar putea un om de vârsta lui să înfrunte un oraș fortificat plin de războinici temuți? Dar Caleb nu a văzut uriaci sau fortărețe de netrecut. El a văzut doar făgăduința lui Dumnezeu și a crezut că, așa cum a așteptat cu răbdare în toți acești ani, acum era momentul să apuce în sfârșit ceea ce îi se făgăduise. Cu binecuvântarea lui Iosua, Caleb s-a pregătit să înfrunte cea mai mare provocare a lui, bătălia pentru Hebron era pe cale să înceapă. Caleb, cu inima plină de credință și hotărâre, a mers spre muntele Hebron. Acel loc, care îi ocupase visele de atâta vreme, era acum la îndemâna lui. Mulți ar fi renunțat, temându-se de uriașii care încă ocupau pământul. Anaciții erau cunoscuți pentru statura lor impunătoare și reputația lor de războinici invincibili. Dar pentru Caleb, ei erau doar un alt obstacol între el și promisiunea lui Dumnezeu. Mergea cu aceeași forță și curaj ca atunci când avea 40 de ani, de parcă timpul petrecut în deșert n-ar fi făcut decât să întărească convingerile. Fiecare pas către oraș era o reamintire a faptului că nu lupta cu propriile forțe.
Hebronul a reprezentat mai mult decât o simplă cucerire teritorială. A fost dovada vie că promisiunile lui Dumnezeu sunt neschimbate, indiferent cât de mult trece timpul sau cât de mari sunt provocările. În timp ce a urcat pe dealul și a văzut zidurile orașului în depărtare, nu era nicio îndoială în inima lui. Bătălia care urma avea să fie grea și mulți se îndoiau că ar avea putere de a înfrunta acești uriai. Dar Caleb știa că puterea care îl mișca nu venea doar din trupul său, ci din promisiunea divină pe care o dusese încă de când era tânăr. Și așa, cu sabia în mână și cu credința neclintită, a înaintat. Sunetul pregătirilor de luptă răsuna în jurul lui. Poate că ochii uriașilor erau ațintiți asupra lui, dar ochii lui Caleb erau ațintiți spre ceva mult mai mare. Războiul pentru Hebron era pe cale să înceapă și, cu fiecare pas pe care îl făcea, Caleb simțea că victoria era deja asigurată. Caleb, după ce i-a învins pe uriaș și a luat Hebronul, s-a uitat în sfârșit la țara care era acum a lui. Montele acela, care era în gânduri atâția ani, era acum o realitate sub picioarele lui. Hebronul, locul promisiunii sale, nu a fost doar un teritoriu cucerit. Era simbolul viu al perseverenței și al credinței sale de nezdruncinat. Fiecare bătălie pe care a dus-o acolo, fiecare uriaș cu care s-a confruntat, părea doar un ecou îndepărtat în fața certitudinii că Dumnezeu și-a împlinit cuvântul. Orașul, cândva dominat de temuți războinici, era acum un loc de pace. Zidurile, care mai înainte păreau de netrecut, îl adăposteau acum pe omul care a crezut împotriva oricărui pronostic. Pentru mulți, Hebronul ar fi putut fi capătul liniei, un loc de odihnă după o călătorie lungă. Dar pentru Caleb, a fost doar o altă piață de hotar în povestea lui cu Dumnezeu. La urma urmei, Hebronul nu a fost doar țara făgăduită, a fost un loc care spunea povestea credincioșii și a credinței lui Dumnezeu care nu s-a zbătut niciodată. Cu toate acestea, pacea nu era doar pentru el. Hebronul a reprezentat un viitor pentru generațiile care aveau să vină după el. Caleb știa că lupta pentru acel teritoriu nu era doar pentru el, ci pentru poporul său, pentru copiii lui și pentru toți cei care aveau să moștenească țara. Dobândise un loc de odihnă, dar pregătea și drumul celor care ar urma pașii tăi. Nici după cucerirea Hebronului, povestea lui Caleb nu s-a încheiat aici. Adevărata moștenire pe care avea să o lase nu era doar în pământurile pe care le luase, ci în credința pe care și-a păstrat-o de-a lungul vieții. El știa că Hebron era mai mult decât o victorie personală. A fost un simbol pentru întregul popor al lui Israel. Caleb a fost un exemplu viu a ceea ce însemna să ai încredere în Dumnezeu, chiar și atunci când totul părea imposibil și dorea ca acea credință să fie transmisă mai departe. În timp ce se uita la noua generație care creștea în jurul lui, a văzut ceva important. Aci tine nu fuseseră martori la miracolele din Egipt, nici la trecerea Mării Roșii. Ei nu trăiseră ani de sclavie și nici nu văzuseră mana coborând din cer. Erau pe care să moștenească un pământ plin de făgăduințe, dar fără să cunoască durerea și bătăliile cu care se confruntau părinții lor. Și aceasta era misiunea lui Caleb acum, să se asigure că au înțeles ce înseamnă să se încredă în Dumnezeu fără rezerve. Viața lui a fost o amintire vie că promisiunile lui Dumnezeu nu eșuează, dar că ele necesită adesea răbdare, curaj și, mai presus de toate, credință neclintită. Caleb a vrut ca descendenții săi să știe că cucerirea Hebronului nu a fost doar o chestiune de putere, ci de credință statornică. Adevăratul gigant cu care s-a confruntat nu a fost inamicul de pe ziduri, ci provocarea de a continua să credă, chiar și atunci când toți cei din jurul lui au renunțat. În timp ce Caleb mergea prin ținuturile care erau acum ale lui, i-a privit pe tine pregătindu-se pentru luptele care urmau, dar în adâncul sufletului. El știa că adevărata bătălie nu va fi doar împotriva dușmanilor externi. Caleb, acum în vârstă de 85 de ani, a înțeles că cea mai mare luptă a acestor tineri ar fi împotriva îndoielii, a incertitudinii care apare atunci când drumul devine dificil și promisiunea pare îndepărtată. Văzuse că acest lucru se întâmplă tovarășilor generației sale, bărbați care, în fața uriașilor, și-au pierdut încrederea și au ales neîncrederea.
Caleb a vrut ca acești tineri să înțeleagă că victoria nu vine doar din putere sau din numărul de războinici, ci din încrederea în Dumnezeu. Aceasta a fost această credință pe care a căutat să le transmită. A început să-și împărtășească poveștile, vorbind nu numai despre luptele purtate pe teren, ci și despre luptele interne cu care s-a confruntat în deșert. A povestit despre nopțile de așteptare, despre anii de tăcere și despre cum, chiar și atunci când totul părea pierdut, și-a păstrat privirea asupra făgăduinței. Caleb a vrut ca ei să știe că Dumnezeu este credincios, dar că această credincioșie necesită perseverență. Noua generație a ascultat cu atenție, dar Caleb știa că vor trebui să facă față și propriilor provocări. El putea să-i învețe, să-i îndrume, dar avea să vină vremea când vor trebui să ia propriile decizii de credință. Caleb știa că timpul lui se scurge. Zilele lui de luptă, victoriile, cuceririle sale erau acum în trecut. Împlinise ceea ce îi făgăduise Dumnezeu, dar știa că cea mai mare moștenire a lui nu va fi pământurile Hebronului, ci credința pe care a sădit-o în inimile noii generații. Acel pământ, plin de făgăduințe și belșug, a cere încă multe de la poporul Israel. Aveau să vină și alte provocări, iar Caleb, chiar și pe măsură ce crește, a înțeles că cele mai dificile provocări nu erau întotdeauna cele vizibile, ci bătăliile invizibile care apar în inimă. Povestea lui Caleb ne învață câteva lecții importante pe care le putem aplica în viața noastră. În primul rând, vedem că credința perseverentă învinge orice obstacol. Caleb a crezut în promisiunile lui Dumnezeu, chiar și atunci când toți cei din jurul lui au renunțat sau s-au speriat. El s-a confruntat cu uriaș și orașe fortificate, dar încrederea lui în Dumnezeu nu a șovăit niciodată, arătându-ne că adevărata credință nu se frământă în fața dificultăților. O altă lecție fundamentală este încrederea în Dumnezeu, chiar și atunci când există întârziere. Timp de 45 de ani, Caleb a așteptat cu răbdare să se împlinească promisiunea lui Dumnezeu. Mulți și-ar fi pierdut speranța, dar știa că, la momentul potrivit, promisiunea se va împlini. Aceasta ne învață că, chiar dacă răspunsul pare să ia timp, Dumnezeu acționează întotdeauna la momentul potrivit. Mai mult, Caleb ne arată puterea de a ne concentra pe promisiunea lui Dumnezeu, nu pe probleme. În timp ce alți spioni au văzut doar pericolele, Caleb a văzut țara promisă prin credință. El știa că, la Dumnezeu, nu exista niciun gigant prea mare. Ne amintește să privim dincolo de circumstanțele noastre, având încredere că Dumnezeu este mai mare decât orice provocare. Povestea lui ne amintește, de asemenea, că vârsta nu limitează credința sau acțiunea. Chiar și la 85 de ani, Caleb era gata să lupte și să cucerească. Aceasta ne arată că, indiferent de vârstă, putem întotdeauna să avem încredere și să acționăm conform promisiunilor lui Dumnezeu. În cele din urmă, viața lui Caleb dezvăluie că cea mai mare moștenire pe care o putem lăsa nu este materială, ci spirituală. Exemplul său de credință a afectat generațiile. El ne învață că, mai mult decât realizările materiale, moștenirea unei vieți de încredere în Dumnezeu este ceea ce face cu adevărat diferența. Dacă ți-a plăcut povestea lui Caleb și vrei să urmărești în continuare alte povești de credință și depășire, asigură-te că dai like acestui videoclip și împărtășește-le celor dragi. Și, bineînțeles, abonați-vă la canal pentru a nu pierde niciun conținut nou. Împreună, să explorăm lecții mai puternice din Biblie.